Este foarte obișnuit în Valencia și cred că în întreaga Spanie să se sărbătorească zile de naștere, copii sau adulți, în parcuri. Așa că dacă veniți în Valencia și aveți de sărbătorit o zi de naștere sau de nume, nu vă sfiți să o faceți pentru că nu aveți nevoie de autorizație, ci pur și simplu alegeți oriunde un loc, pe iarbă sau și aici lângă parcul Gulliver, pe bancă, sunt mai multe bănci în parcul Turia și pur și simplu vă simțiți bine, puneți masa și vă simțiți bine. În parcul Turia, o zi de naștere